Eșecurile aurorei. Moto: Friedrich Nietzsche, Știința veselă. 1881, paragraful 382. Noi, cei noi, nou-născuții înainte de vreme ai unui viitor încă nedovedit, avem nevoie pentru un cel nou și de un mijloc nou, anume de o sănătate nouă, de marea sănătate. După viziuni ca ale noastre și cu o asemenea foame imensă în știință și în conștiință, cum am putea să ne mulțumim cu omul de astăzi? Sentimentul că undeva prin istoria grecească trece o cezură care împarte istoria în două a dominat reflecția istoricilor din secolul al XIX-lea. Cum aceștia, clasiciști de strictă tradiție winkelmanniană, erau hipnotizați de excelența paradigmei Atena democratică, criteriul a părut a sta în epuizarea acestui model, în care istoricii citați vedeau forma tipică a grecității desăvârșite. Pornind de la un concept al clasicismului grec, adevărată judecată sintetică a priori a studioșilor de atunci, cezura care s-a impus cu tenacitate a fost aceea propusă de Johann Gustav Droysen, între lumea culturii clasice și lumea care urmează morții lui Alexandru cel Mare. Spunea el în Geschichte des Hellenismus: numele lui Alexandru reprezintă sfârșitul unei epoci și începutul unei noi vârste. Spiritualitatea și cultura care urmează tăierii nodului gordian capătă trup prin răspândirea limbii grecești în lumea orientală, răspândirea consecutivă unui puternic sincretism între culturile fostelor civilizații din semiluna roditoare și lumea grecizată a Mediteranei. Schimbând criteriul, deplasăm cezura. În epoca în care Droysen propunea demarcația bazată pe termenul Hellenismus, Friedrich Nietzsche alegea o alta, pornind de la inflexiunea deviantă produsă în lumea grecească de războaiele medice și de hegemonia dobândită de Atena. Și anume, noul criteriu propus era următorul. Paradigma grecității nu ar fi Atena lui Pericle, ci epoca de elan spiritual care a premers războaielor medice, desfășurate între 514 și 479 înainte de Hristos. Clasicitatea adevărată a Greciei ar fi fost, în această viziune, modul de a fi, gândirea și forma de existență a presocraticilor. Potrivit lui Nietzsche, istoria grecească și a lumii este despicată în două, nu de opoziția a două culturi, presocratici versus socratici, ci de radicala deosebire dintre două moduri de a fi în lume ale unor tipuri umane profund diferite. Din punct de vedere exterior, lucrurile sunt limpezi. Până la războaiele medice, evoluția intelectuală a lumii grecești se desfășoară în colonii. Agresiunea barbarilor perși aduce însă în prim plan puterea Atenei, care impune ca ideea centralizării sub propria ei hegemonie să se substituie treptat vechiului ideal de unitate bazat pe reforma spiritului. Unității sărbătorilor și cultelor panhelenice i-a luat locul unitatea de atac a imperialismului atenian. Publicul bigot al Atenei ia locul publicului edificat din Milet sau Agrigent. Ceva se închistează și se retrage din lume prin această mutare de accent. Oamenii vremurilor noi sunt mai mici, mai reduși în posibilități de viață și mai incapabili de libertate. După 50 de ani de hegemonie fericită, valorile clasice grecești, adică valorile Atenei, lipsite tocmai de profunzimea reformei eșuate a presocraticilor, intră într-o dramatică criză. Războiul peloponeziac conduce la înfrângerea Atenei de către o putere inaptă spiritual să conducă, Sparta, înfrântă și ea la rândul ei de Teba, iar, după o scurtă revanșă a Atenei, Grecia încetează politic să mai conteze în fața Macedoniei, care, prin Filip, devine o putere în expansiune. Este ca și cum această vertiginoasă năruire prin consecință s-ar datora unei șubrezenii inițiale a fundamentelor. Iar atunci când, prin macedoneni, limba greacă triumfă asupra întregii oicumene, mesajul ei spiritual, deja falsificat de Atena, se epuizase. Va trebui să așteptăm epistolele apostolului Pavel pentru ca geniul limbii să se aprindă din nou și, în sfârșit, cum va spune Ulrich von Wilamowitz-Möllendorf, limba greacă să poată exprima o ardentă și vie experiență spirituală. În sumă, concluzia lui Nietzsche este aceasta. Războaiele medice au transformat o istorie care tindea să schimbe modul de a fi al omului într-o degringoladă confuză și lipsită de artă. Grație lor, istoria greacă a avut un demon ex machina, în loc să beneficieze de intervenția unui deus ex machina. După hegemonia Atenei, apropierea de revenirea spiritului grec mai este posibilă prin niște anti-Alexandru, spune Nietzsche,
capabil să reînnoade firul gordian al culturii grecești, de unde a fost desfăcut. Cu acest citat din Ecce Homo, apărut în 1888, ajungem la valorile și la filozofia politică a omului presocratic. Când se gândește la omul presocratic, Nietzsche vorbește despre curajul de a gândi și despre lipsa de scrupul moral în a rosti adevărul pe care l-au practicat câțiva filozofi din acea vreme. Democrit, prin concepția sa că lumea este lipsită de rațiune și instinct, toți zeii și toate miturile fiind vane. Heraclit, care justifică lumea prin joc și afirmă că răscumpărarea ei este doar în lupta prin care totul se manifestă, și Empedocle, care profesa ideea că lucrul cel mai rațional din lume este profund și esențial înrădăcinat în atracții oarbe bazate pe iubire și ură. Dovedesc că prin ei grecii erau foarte aproape de a ajunge să evalueze exact existența umană, absurditatea ei. Omul presocratic, potrivit lui Nietzsche, a renunțat la consolările idiliste ale idealurilor, el optând împotriva minciunii pioase pentru libertatea de a nu minți. Astfel, lipsa de speranță în privința vieții lui a fost transformată de presocratic în premiza oricărei acceptări a lumii. Aprobarea trecerii și a distrugerii, consimțământul față de contradicție și război, negarea radicală a noțiunii de ființă și acceptarea imensității devenirii, pe scurt, o aprobare a vieții care mergea până la bucuria distrugerii, suprimând în sine orice urmă de resentiment. Toate acestea arată, în concepția lui Nietzsche, că grecii se aflau pe punctul iminent de a descoperi un tip de om superior. Pentru presocratici, valoarea filozofiei nu stătea în sfera cunoașterii, ci în domeniul vieții. Voința lor de a trăi utiliza filozofia pentru a realiza in vivo o formă de existență superioară. Prin ei, setea științifică de a cunoaște cu orice preț a fost temperată de criteriul valorii pentru viață, căci ce aflau, voiau imediat să și trăiască. În acele timpuri virile, viața era un instrument de cunoaștere. Din punct de vedere social, grupul de fenomene care manifestau noul spirit reformator a fost reprezentat de evoluția tragediei grecești și a spiritului ei. Tragedia greacă a fost forma comunitară a marilor sărbători elenice, în care se manifesta realismul atroce al unor intuiții religioase primordiale, admise în genere numai inițiaților. Intenția reformei lui Empedocle a fost să transforme calitatea vieții cotidiene la nivelul poporului prin intermediul unității religioase rezultate din generalizarea marilor sărbători elenice și prin transformarea spiritului tragic într-o serie de valori cotidiene. Amor fati, concepția profundă asupra iubirii, indistincția dintre suflet și trup, secventă noi concepții despre physis, virilitatea agonală, îndemnul dionisiac la exuberanță, maturitatea solară. Grecii acelui timp cunoșteau primejdile existenței și găseau bucurie în afirmarea lor. Totul părea să îndrepte Grecia spre descoperirea unui tip de om superior. E momentul în care agresiunea barbarilor perși favorizează tipul atenian de grec, în pasivul căruia pot fi enumerate bigotismul inept, ranchiuna invidioasă față de marile personalități pe care le ucid sau le persecută, spiritul clevetitor, acomodarea cu disoluția valorilor, agitația politicianistă. Unității bazate pe comunitatea unui nou tip de viață i-a luat locul unitatea bazată pe imperialism. După eșecul reformei lui Empedocle, toată evoluția intelectuală ulterioară a Greciei stă mărturie pentru prăbușirea idealurilor presocratice, ceea ce înseamnă că nu mai este posibil decât un om reprezentat prin idiosincraziile lui Socrate. Odată cu acesta, neliniștea de sine devine problema și sufletul filozofiei, care, în numele fericirii individuale, cum spunea Nietzsche, pretenția hidoasă la fericire, timorează de acum orice curaj filozofic de a privi direct și fără milă de sine viața. Ceva s-a închistat și s-a retras din lume odată cu eșecul reformei anunțate de presocratici. La acel ceas de eșec, destinul lumii a trecut pe acolo. Și Nietzsche conchide: din punctul de vedere al evoluției ideii de om, omul actual este încă la vârsta neîmplinită a tragediei grecești. Un astfel de moment auroral, care părea să deschide istoria spre un nou tip de umanitate, mai bogată, mai liberă, mai plină de exuberanță, a fost și renașterea italiană. Dacă reforma lui Empedocle a fost zădărnicită de agresiunea barbarilor perși, reforma renașterii, care contaminase cu noile valori ale vieții chiar și instinctele papalității și ale catolicității, a fost sugrumată de barbaria germană, reprezentată de recriminările resentimentare cuprinse în reforma lui Luther.
semn că timpurile nu erau încă pârguite. Mai amintesc că, sub specia scelerateței, un nou tip de om au încercat să forjeze și împărații romani aflați sub seducția ideilor politico-religioase ale vieții inimitabile. În ciuda elocvenței exemplelor sale, Grecia presocratică și renașterea italiană, Nietzsche nu a reușit să impună referințelor curente ale omului cultivat criteriul său de demarcație, bazat pe abundența posibilităților de viață cuprinse în constituția unui subiect istoric schimbat. I-a lipsit, în primul rând, un cuvânt etichetă evocator, un logo, cum a fost excelent alesul de către Droysen, helenismus. A fost apoi primirea ostilă de care s-a bucurat teoria sa în rândul filologilor de strictă observanță, combinată cu destinul nefericit pe care ideea de supra-om, Übermensch, l-a avut în teoria politică și în istorie. În camerele de gazare, totul s-a transformat repede într-o farsă morbidă și dezgustătoare. Numai puțin, păstrate în puritatea lor de gândire, aceste idei pot sugera sensul în care noi, după aproape o jumătate de mileniu, suntem azi, din nou, o umanitate de renaștere. Se simte în aerul timpului o nerăbdare față de omul actual, care indică faptul că în jurul nostru se nasc valori noi, într-o prospețime a vieții care se simte din nou, după atâta timp, pe sine nouă.